Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură, cum v-am obișnuit, atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important de care trebuie să țineți cont și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii, care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia sau situația actuală în momentul în care voi urmăriți această lectură. Dragii mei, unii dintre voi, mai ales doamnele, spune, avem chiar 4 cărți. Trebuie să vă spun un lucru, în special pentru doamne, vorbim acum, bine, poate să fie și pentru domn, dar în special pentru doamne, e posibil să aveți anumite temeri vis-a-vis de o anumită sarcină. Da? Acum, aici există o multitudine de situații referitoare la o sarcină, poate unele dintre dumneavoastră, doamnele, care nu-și doresc, poate un copil, să aibă teama că ar putea fi însărcinate sau poate sunteți în situația în care vă doriți să aveți un copil, da, și aveți oarece teama de cum e să fii mamă, da, deci puteți adapta, există anumite temeri, poate vis-a-vis de acest lucru. Dacă nu vorbim, în schimb, de ar trebui să vă spun un lucru. Toate aceste temeri pe care le puteți avea din punctul ăsta de vedere, dragilor, eu aș spune că sunt decât niște temeri care nu au nicio legătură cu partea fizică. Sunt pur și simplu niște emoții, niște gânduri de ale voastre, dar care cumva parcă nu au și o latură reală, da? Parcă nu au o legătură. Probabil că sunt firești, dar nu neapărat bine justificate, ca să zic așa. Sau, unii dintre voi e posibil care aveți copii, și acum revenind, indiferent că sunteți domni sau doamne, cei care aveți copii se pare că ați celebrat sau v-ați bucurat de succesul unuia dintre copiii voștri. Iar asta, pur și simplu, gazela vine cu o schimbare. Cu o schimbare foarte bună, aș spune eu. Eu aș spune că, indiferent că vorbim poate de nașterea unui copil, de vreo sarcină, vine cu această schimbare, că e vorba de un succes al vreunuia din copiii voștri, vine cu o schimbare pozitivă, vine cu acel aer proaspăt în viața voastră. O veste pe care o puteți primi de la o femeie. Știu că o să-mi spuneți, păi ne ziceți mereu când e generală să adaptăm. Și așa și este, doar că în acest pachet de cărți de oracol al ceștii de cafea, cum avem atât parte feminină cât și parte masculină și sunt diferențiate foarte bine între ele, atunci păstrez ideea că este o veste de la o femeie mai în vârstă, iar această veste cumva ție îți va aduce o realizare, pentru că avem leul. Dacă nu ți aduce neapărat poate o realizare, dar îți dă acea putere să mergi înainte către ceea ce tu îți dorești să faci. Poate fi ori o femeie mai în vârstă
care încă să se afle în acest plan astral, da? Vreo mamă, vreo bunică, vreo soacră, cineva din cercul vostru apropiat, sau poate să fie, mare atenție, un vis pe care unii dintre voi să-l aveți cu cineva care poate nu mai se află în planul ăsta terenal, dar cu care voi ați avut o conexiune foarte bună și care cumva prin intermediul visului posibil să vă ajute să găsiți un răspuns la o anumită situație care pe voi vă frământa. Iar asta să te ajute cumva într-un anumit proiect, într-un anumit plan, mai ales pe carieră. Da? Deci indiferent că vorbim de o veste pur și simplu fizică, da? Pe care o primiți, va fi ceva legat de carieră. Și că tot vorbim de carieră, haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru viața asta profesională. Dragii mei, avem un 10 de monede care îmi spune că ați avut ori o mutare din cauza jobului posibil, dar care v-a adus îmbunătățiri, da? Mai ales la nivel material. Unii dintre voi e posibil chiar să fi obținut poate vreun job mai bun decât cel pe care l-ați avut înainte. Ați avut un progres, ați avut o creștere din punctul ăsta de vedere profesional. Avem un 4 de spade care îmi vorbește despre posibil unii dintre voi să vreți o mică vacanță. Da? Să încercați un pic să vă odihniți, să vă recuperați forțele. Acum, e posibil unii dintre voi chiar să fi cerut poate și un concediu. Concediu ori medical, ceea ce nu prea cred, e puțin probabil, dar nu imposibil, sau poate concediu de odihnă. Cert este că avem un 9 de cupe, care dacă vorbim chiar și de concediu medical, îmi vorbește de o stare de bine, nu va fi nimic grav, iar în afară de asta, 9 de cupe îmi vorbește de extindere, de expansiune, da? Dacă aveți vreo afacere, veți reuși de-a lungul următoarei perioade să vă extindeți, da? Sau poate să obțineți o avansare, sau poate să obțineți acel post în urma unui interviu, da? În care veți primi un răspuns pozitiv și în felul ăsta așteptarea voastră în a găsi un job se cam încheie. Haideți să vedem pe partea asta materială. Pe partea materială. Pe partea materială, dragii mei, sunteți într-o perioadă de schimbare, eu aș spune. De schimbare și la fel îmi apare o schimbare de locație, o schimbare de loc. Oricum, această schimbare pentru voi va aduce niște îmbunătățiri, va aduce niște rezultate. Chiar dacă aceste rezultate aparent nu se văd la orizont sau dacă se văd așa, de-abia se întrezăresc, asta nu înseamnă că ele nu vor veni. Nu știu, poate ați cerut ceva anume legat de bani, vreun împrumut, vreun credit, ceva. Sau așteptați un răspuns relaționat cu o anumită sumă de bani. Și parcă nu prea mai aveți răbdare, mai ales că avem și un cavaler de cupe aici. Un cavaler de cupe care îmi vorbește despre rezolvări. Da? Chiar dacă poate vi se pare că durează prea mult, dar ele vor veni, se va rezolva o situație financiară, iar faptul că avem și marele preot aici, asta îmi spune că cumva lucrurile se vor face de într-o manieră foarte corectă. Da? Și e posibil ca totuși, dacă cumva vreți să investiți în ceva anume, să consultați totuși un specialist. Îmi cer scuze pentru bâlbăială. Să consultați un specialist, da? Să nu faceți chiar așa la întâmplare. Este sfatul care vi-l dă cărțile. Pe tema asta
bănească, material. Dar lucrurile se vor îmbunătăți încet, este adevărat, nu va fi așa de azi pe mâine, va fi nevoie de un pic de timp, dar ele se vor rezolva. Haideți să vedem pe partea asta amoroasă pentru cei care sunteți într-o relație. Și haideți să vedem. Și avem magicianul, frumos, împărăteasa și moderația. Dragii mei, cei care sunteți într-o pereche, da? Nu contează că este oficială, neoficială. Sunteți, formați un cuplu. Trebuie să vă spun că sunteți... Unii probabil ați trecut prin ceva situații un pic negative, dar se pare că ai știut exact ce trebuie să faci, în așa fel încât lucrurile să se aplaneze. Faptul că avem împărăteasa, asta îmi spune că, cel puțin de moment, îmi vorbește încă o dată de o sarcină. E posibil ca cei care sunteți în pereche să aflați de faptul că e posibil să aveți încă un membru în familie. Sau, dacă nu vorbim de acest lucru, atunci putem vorbi de acel sex appeal, de acea chimie care o să existe între voi sau există deja între voi, care va face ca relația să fie mult mai stabilă și mult mai armonioasă. Iar faptul că avem și moderația, asta deja îmi arată faptul că vă sprijiniți unul pe celălalt și pur și simplu aș spune că următoarea perioadă va fi o perioadă în care parcă simțiți nevoia de a sta mai mult timp împreună. Da? Apare acea senzație de a nu fi singur și de a fi cu cel pe care voi vi-l doriți lângă voi. Hai să vedem acum pentru cei care sunteți singuri, indiferent de ce sunteți singuri, da? Pentru că mai am persoane care mă întreabă, domne, faceți pentru văduvi. Odată ce viața, indiferent sub ce aspect, ne-a făcut să rămânem singuri, indiferent motivul pentru care noi suntem singuri, atunci această parte a lecturii este pentru acele persoane, indiferent cauza pentru care acele persoane sunt singure, da? Și avem așa, soarele, pajul de spade și un rege de spade. Dragilor, îmi apar zodii de aer. Poate rezonează cu careva dintre voi, este vorba despre Gemeni, Balanță sau Vărsător. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, se pare că ai reușit să găsești iubirea, ai reușit cumva să găsești poate pe cineva care să îți dea așa un dram de optimism, că lucrurile într-adevăr pot avansa. Totuși avem un paș de spade, un paș de spade care ne vorbește de o lipsă de răbdare. Cumva parcă unii dintre voi, ori voi nu mai aveți răbdare, ori cealaltă persoană nu mai are răbdare. Dar totuși trebuie să luați totul pas cu pas, da? Să dați timpului timp, cum îmi place mie să spun. Și de ce? Pentru că toate vin atunci când trebuie. Da? Pentru toate lucrurile există un timp divin. Avem un rege. Un rege de spade care îmi vorbește de cineva cu un intelect foarte bun, de o persoană foarte fermă. Acum, indiferent, dacă vorbim de exemplu despre o parte masculină, spune că e cineva foarte viril, da? Foarte hotărât, foarte inteligent. Dar dacă vorbim de o doamnă, atunci e posibil ca această doamnă să aibă caracteristici un pic masculine, o fire foarte luptătoare și, ce este, cred că, cel mai important și într-o parte și în cealaltă, că e posibil să-și arate cu greu sentimentele. Iar asta pe voi să vă facă să fiți un pic mai nerăbdători, așa. Bun. Acum, haideți să vedem ce mesaj au florile pentru voi, dragilor, pentru următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Ce mesaj aveți pentru zodia Săgetător, pentru dragii mei? Avem un mesaj extraordinar, un trandafir roșu, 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 roșu. Un moment. Am rezolvat și cu lumânărica. Bun, dragilor, deci mesajul florilor pentru voi este: deschideți inima, cu acest frumos trandafir roșu. Și ce ne spune acest mesaj? Spune așa că promisiunea dragostei
nu se poate realiza dacă tu nu-ți vei deschide inima. Așa cum se pot vindeca anumite blocaje, anumite răni din trecut, pentru a putea trăi adevărata pasiune pe care tu o cauți, trebuie să-ți deschizi inima. Asta ce înseamnă? Că unii dintre voi probabil încă aveți temeri, încă aveți anumite frici, da, vis-a-vis de aspectul ăsta, cel puțin, pentru că despre asta ne vorbește această carte, aspectul ăsta amoros, dar mesajul florilor este unul foarte simplu și anume, încearcă să te deschizi un pic mai mult, pentru că e posibil totuși chiar voi să fiți aici și să vă fie teamă, să vă deschideți și să vă arătați sentimentele. E posibil chiar voi puteți să adaptați, da? Așa că deschideți-vă inima, vindecați, dacă s-au vindecat rănile din trecut sau dacă mai există ceva acolo care încă vă mai doare, odată ce vă deschideți inima e posibil să primiți acea medicină care vă trebuie ca să închideți acele răni, cum să spun eu, definitiv. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenție și, ca de obicei, vă invit cu mare drag, dacă nu v-ați abonat până acum și ați rezonat sau v-a plăcut această lectură, nu ezitați să vă abonați, cum de asemenea aștept cu mare interes și cu mare drag like-urile, comentariile voastre, distribuirile, aceste gesturi atât de minunate pe care le primesc de la voi sunt atât de importante în dezvoltarea acestui proiect numit Tarot Flor de Loto. Așa că mii de mulțumiri anticipat pentru toate aceste lucruri. Iar până data viitoare, când ne vom revedea, numai bine vă doresc multă lumină în suflete și în gânduri și, desigur, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.